Salut, eu sunt Tudor de la InfoGame.it și astăzi voi arăta un canal de YouTube care aș vrea eu să-l promovez cât mai mult. Să intrăm pe YouTube. E foarte vorbește despre gameplay, despre mai multe și trebuie să vă uitați la el. Se numește Stascalan printre abonați Super I Like Green. Am pus până acum 2 videoclipuri. Asta cu indicații. Am pus mai multe de ele să vedem. Deci hai să scriem super. Canalul de YouTube. Vreau să-l promovez, că e șmecher. Nu vorbește doar despre Minecraft. 1, 2, 3 videoclipuri despre Minecraft și da. Nu o să vorbesc doar despre asta, vorbește mai mult. Da. E un canal foarte frumos. Adică nu jurăm. Videoclipurile astea disponibile, dacă eu acum câteva minute le-am vizionat. Super, așa. Da. Eu v-aș recomanda, dați un like, un share și abonați-vă. Am vorbit cu el și mi-a zis că a făcut un concurs cu unul de la Mix Film 4. Dacă vreți și îl căutăm Mix Film 4. Așa că asta de la Mix Film 4 face niște videoclipuri de căcat și v-aș recomanda să nu vă abonați. Eu nu mă abonez, că e de căcat, să-l știu. Hai să-l pun pe ăsta sau care să-l pun? Bun venit și astăzi vreau să vă arăt cum să vă creați un personaj pe Pixel Gun. Eu nu cred că ăsta. Ăsta mi-e țară. A, bunica! Să-i dăm un dislike. Să dăm la toate un dislike. Cred că ăsta este. Nu merge. 3 dislike-uri și 0 like-uri. Ăsta-i. Trebuie să meargă. Yes, merge. Să din Manu Gana 2. Desenele la maxim. Vreau un videoclip în care vrea bunica să... Nu e asta, înseamnă una foarte produs. Asta cred. Intră un nou episod din Manu Gana 2. Vom termina seria cum am promis. Asta cred că e video. Seria cum am promis. Ieri are 9:30.
Ce voi bea aici? Ăsta e. Sursa vorbește. Ești cu cine? Hai bești, sunt în direct. Cică, sunt în direct. Ce fel de oameni? Oameni pe postez. Eu nu l-aș fi postat pe la dați puțin, cum vorbești. Eu încercă. Alexia, aștept un pic să termin seria. Poți să aștepți? Trebuie să termin seria. Gata, am terminat. Bunică! Asta a fost promovarea pentru canalul acela, șmecher, Super Alea Green. Asta a fost videoclipul de azi. Pa, pa!